Iar am luat flot azi. A spus că mă lăsați în pace, că nu mai îmi dați flot. Și acum văd că mi-ați dat iar. Uitați. Poate ziceți că sunt eu nesimțit. Eu n-am mai vorbit de acele două persoane, de Manuel și Silvi. Am căzut la înțelegere că încetez și nu mai primesc flot. Atâta timp cât m-am ținut de cuvânt și n-am mai vorbit. Am avut live de peste 24 de ore. Pe celălalt canal. M-am ținut de cuvânt. Deci voi să înțeleg că faceți intenționat. Pentru voi asta este doar o joacă, nu? Vă distrați. Să înțeleg. Am înțeles. Deci vă rog frumos, nu mai îmi dați flot. Filmez acum ca să arăt, mă duc la firmă să le arăt. Bine, eu chiar dacă o să rezolv chestia cu internetul, mi-am dat cuvântul că nu o să mai vorbesc de acele persoane. Dar voi nu sunteți de cuvânt. Mi-a spus că nu mai îmi dați flot. Și acum, uitați. Aceeași problemă. Ați dat cu un pachet foarte mare de date, pentru că de la ora 6, în jur de ora 6, poate, nu, 5 jumate, m-am uitat pe timerul din OBS. Am avut timerul pus și live-ul s-a oprit exact la 5 jumate.
Am timerul. Să nu credeți că nu verific la ce oră. Pus timerul ăsta ca să le spun la aia de la firmă cam la ce oră mi-a picat netul. Și chiar astăzi mă duc la firmă. Deci nu fac catering, că n-am de ce să fac mișto de voi. Bine că știu că ăștia de la firmă n-au ce să vă facă. Nici măcar reprezentantul n-are ce să facă. Dar am crezut că vă ține și voi de cuvânt. Bă, v-am zis, nu mai vorbesc de Silvia și de Manole. Mă lăsați în pace. Recunosc, aici n-am nicio putere să mă pun cu voi, că voi plătiți programe, vă ocupați cu chestiile astea. Dar ar fi mai bine să vă găsiți pe altcineva, nu știu. Eu nu sunt atât de auzit, atât de important. Pe așa dai flot la omul din start, continuu așa. Pur și simplu eram pe live, ascultam muzică și atâta tot. Nu vorbeam. Ați văzut voi că am vorbit de cineva anume sau ce? N-am vorbit de nimeni. Doar am ascultat muzica, am lăsat live-ul să meargă și atâta tot. Astăzi mă duc până la Târgoviște cu niște treburi. Chiar nu înțeleg. Deci asta mi se pare foarte ciudat. L-am sunat pe prietenul meu, pe vecinul meu, și mi-a zis că are net. Să nu ziceți că e picat de la ei. Deci acum, nu știu, ați exagerat prea tare. Ce vă deranjează mai mult? Că fac live sau ce? Voi n-ați observat că n-am abonați, n-am vizualizări? Nu înțeleg de unde atâta invidie. Înțeleg, v-am înjurat, îmi cer scuze, dar și voi mi-ați dat flot. Dar uitați-vă și voi, nu? Vi se pare frumos așa ceva? Ce dracu m-am greșit? Ia să vedem. Deci practic eu nici nu mai am IP, dacă vă uitați în setările routerului. Uite.
Vedeți? Aici trebuie să fie IP-ul. Sunt doar cifre 0. Care vă pricepeți mai bine la chestia asta. Vedeți voi vreun IP aici, că eu nu văd. Asta înseamnă că e picată rețeaua tot. Picată rețeaua, nu știu, nu picată rețeaua, dar n-are cum să fie picată rețeaua. E... Nu știu în ce termen să definez. Nu mai este conexiune deloc. Urât în partea voastră. Vă rog eu să încetați cu flodul și cu astea.